La mulți ani în nașa noastră, cu suflet cald și bun. Astăzi 5 aprilie e ziua ta, un dar binecuvântat. Îți dorim din inimă sănătate și lumină. Ești pentru noi sprijin, ești familie divină. Din 2018 am pornit pe un drum frumos, o prietenie sinceră, cu suflet călduros. Nici prin gând nu ne trecea ce va urma apoi, că viața ne va lega pe vecie pe noi. Când s-a născut micuța noastră, Amelia iubită, tu ai fost acolo ca o mamă pentru noi. Cu grijă, cu răbdare, cu lacrimi, cu lacrimi. Pe 8 septembrie, în fața Domnului am spus da. La Sfânta Cununie tu ne-ai fost nașa noastră, Maria și Viorel, îngerii trimiși de sus, ne-ați fost sprijin în toate când viața ne-a răpus. Și pentru nașul nostru drag, Viorel, îi mulțumim. Pe 24 ianuarie, ziua lui o prețuim. Un om bun cu inimă mare, mereu lângă noi. Ne-ați fost părinți de suflet în pașii amândoi. noi, fiii voștri Elena și Serghei, cu drag vă mulțumim din suflet pentru tot ce ne-ați dat, Pentru grija și iubirea ce ne-ați arătat. Când am vrut să cedăm, când ne-a fost mai greu, nașa ne-a ridicat, ne-a zis: ai încredere mereu. Ne-ai fost lumină în noapte și sprijin în furtuni. și pentru tot ce faci. Ce-ți mulțumim din inimă. Rămâneți pentru noi un dar ceresc, Nași minunați, cum rar pe lume ni s-a dat. Să vă dea Dumnezeu ani mulți și fericiți, să fiți mereu aproape, iubiți și ocrotiți.